Trebuia să fie vreo 3-1, nu? S-au scris M-am eu. luat 3 goluri din nopți. Vă 3 goluri, dar nu. Da, 2 pentru Mexic și 1 pentru Canada. A făcut ceva Eto'o? Eto'o a făcut nix. Nu a făcut nimica. E 1-0 pentru Mexic, Răzvan, dacă nu știi. Deci pentru Mexic, nu pentru Camerun. Și eu am întrebat altceva, dar a făcut omulețul acela. O jucați. O jucat? Nu a făcut nicio. Nimic. Tu e bătrân. O da, dar pe lângă poartă. 30. Deci eu am mișto ăștia de care are 30 de ani, dar poate are vreo 35, 40 de ani. Nu, e mai bătrân. E, dar așa spune la africani că au vârstele, nu se vede vârsta pe ei. știi? Este unul la Națională Șurmin. de Tinerețe, nu știu, la echipa de tineret în Italia, un negru, are o față și care 17 ani, deci că ăștia îi dau vreo 40. Ia uitați-mă că vin la urmă. Și rece. Berea de ieri, eu când am ajuns la... Ce? Sună. Ce putea să mai fac? Am făcut o baie, am stat un pic pe internet, am băut o bere și somn. Am mâncat o salată asortată și la revedere. Nici de mâncare nu am ars. Samuele, tot! Da, băietul. Juca la Barcelona, juca. Care s-a dus. Era bun că Barcelona era și mai bun. El cu Ronaldinho acolo, băieți. Ce Messi, ce... Și la Malaga a jucat de care s-a dus. Și ce ai tot? Ăsta la cine? Deci, La meci, normal. Hernandez, mă. Că juca la Manchester United. Cu Hernandez. Și îl țin în rezervă. Cu ce echipă o știu, mă, țin Hernandez în rezervă? Mexican. Dar asta nu e problema joacă mult, Dos Santos. Era la Barcelona, am dat la Galata. Dos Santos. Ia și spune. Este unul dintre puținii jucători din locul mexican care nu are niciun meci jucat în prima ligă internă. Chicharito deviază pentru Giovanni Dos Santos. Vine din spate Fabian. Fabian trece de Ia. Fabian! E faul de gaz. Faul, te. Spart. Da, băi. Imaginea care era. E la margine, dar e de galben. Dar ăștia nu dau deloc ei cartonașul? Da, ăsta e 2. A, da, în sfârșit e. Cred că e primul, nu? Nu e 2. Dar ce plouă, cât îți de uz ăștia, fete. Ce mușchi are ăsta pe el, ai văzut? Ăsta, cinciară ăsta. Vreau să cunoaște la abdomen și abdomina. Te-am văzut când a pus mâna în iarbă, cum a făcut iarba. Stau pe acolo. Asta-l și eu. Doamne, veneată. Itanger își organizează defensivă. Giovanni Dos Santos se pregătește să bată. Itanger mai e în gură acum. Da, să ne faceți de gură, să ne faceți Cât e? Da, e că e ceva nou acum cu liniile și o zis că e super bun treaba, știi? dar să ștergă la repede. Da, e o spumă ceva care e inofensivă și pentru gazon, nu? Ia să vedem, o trecut draci linia, vezi? Nu știu. Da. De ce, mă? Ții regim? Să vă știi. Da. E, dar și trebuie să dai gol acum. Ai, A, am plecat. Uaia! Băi,
Dacă i s-a făcut foame, ce? O să miroasă bine. Spaghetti, nu știu. Transminerare, am gătit eu.